Noi suntem Andrei și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta pe 60 seconds. Da. Ok, o să jucăm pe Atomic Drill. Uite ce nasare. Am apăsat pe nasul cu Picking Adventure. Ok, nu contează. Deci, haide, trebuie să luăm tot ce găsim. Tot, absolut tot. Stai, ce? Stai. Nu pot să iau. Ok, nu pot să iau mai nimic din casă. Move to the yellow X. Ok. Trebuie să urmăresc X-ul ăsta. Nu era aici? O dată a fost aici. Unde e nou X? Prost. Move to the next yellow X. Am uitat acolo. Am zis-o pe aici. Ok. Iar trebuie să-l urmez. Not bad. Find Timmy. Trebuie să-l căutăm pe Timmy. Timmy e aici. Colorează. Vine sfârșitul lunii și tu colorezi. Eating your food. Ce? Hai, Timmy, trecem. O luăm și pe grăsan? Nu putem. Bă, de ce merge? Exact. Fraierul. Mai trebuie să luăm mâncare. Nu știu unde pot găsi mâncare. Uite mâncare aici. Mâncare. De ce nu merge să am mâncare? Mâncare. Așa. Nici acum nu pot. Doamne. Nu înțeleg. Find the hay. Ce să urmez? Water bottle. Chestia asta. Ok. Acum ce trebuie să... Ok, nu s-a deschis. Ce acum e? Ce mai trebuie să iau? Cred că față. Și ce aș putea arunca? Am început să arunc chestiile. Băi, ești nebun, asta e ca un fel de tutorial, de eu știam să joc. Ce? Ok. Find a radio and grab it. Trebuie să mă grăbesc și să găsesc radioul. Unde e radioule? Medkit-ul îmi trebuie mai mult decât un radio. Unde ești radio, prost? Nu e în cameră la tine? Oare o fi în bucătărie? Mi s-a părut că l-am văzut. Nu găsesc. Aici ești? Uite-l aici, mă. Dă-te de aici. Ok. Sau cu ce mai trebuie să iau? Collect 5 items from... Ok. Iau 5. Haide, mă, de ce nu pot să iau nimic? Doamne! Până intru eu... Doamne! Trebuie să iau membrii familiei. Ok. De ce? Ok, grasule. Cum alerge toată de repede? Ok. Glumești? Nu. Credeam că nu mai pot să intru. Ok, nu mă mai interesează de nimic. Ba da, uite o pușcă.
haideți, membrii ai familiei, nu știu cum vă cheamă. De fapt știu. Dar sunt prea nervos ca să vă pronunț numele. Unde sunteți? Unde sunteți? Ce? Unde sunteți, bă? Bă, v-ați ascuns de mine? Doamne, ăștia joacă v-ați ascunsele la sfârșitul lunii. Uite o harta care ne trebuie. Uite, așa, frumos. Ia, pa! Nu poate. Medkit, nu am luat medkit-ul, poate e în cutie. Poate fi în cutie. Să nu, ok, frag. Bă, sari! What the fuck? Nu, ok, de ce nu sare? Ah, ok, sare. Deci, da, habar n-am cât am filmat. Cât am filmat? Habar n-am. Scrie acolo. 6 minute. Oh my god! 6 minute doar pentru asta. Unii care știu. Facem partea a doua. Nu. Bine? Unii filmează chestia aia în vreo 50 de secunde, cel maxim. Haide, așa. Day one. O să filmăm și noi, nu chiar până murim, că va dura ceva. Sau nu, pentru că nu am medkit. Deschidere, nu se poate deschide. Nu contează. Nu contează nici asta. Nici asta nu mă interesează. Nu vă dau de mâncare. Nici asta nu mă interesează. Eu vă dau din 5 în 5 zile. Fraier. Puteți să muriți. Okay. Am ratat cine se duce afară. S-a dus Timmy. Oh, mersi Timmy. Ted, ok. Supă la toți. Știu că am zis că din... Ok. Eu dau accept la tot pentru că nu am chestii și trebuie chestii de alea. Ce se întâmplă? Ascultați-mă radio, nu vă jucați cu pușca, că poate vă împușcați unul pe altul. S-a întors Timmy. Și-a rupt mâna și e bolnav și e foame. Sărăcuțul. Timmy a adus un medkit. Te iubesc, Timmy. Bravo, Timmy. Mănâncă, Timmy. Timmy, ia și un medkit că ai fost bun și ni l-ai adus. Dar acum o să ți-l dăruim ție. Timmy, din nou bine. A venit și Ștefan. Salut. Deja am filmat 8 minute 30 nu, 40. Oh my god! Mă scuzați că-i lung video-ul ăsta, dar nu prea știu să-i joc. Du-te afară, Dolores, că mă enervez cu moaca aia ta supărată. Așa. Timmy, cel mai bun. Rămur. Dacă te sun. Bă, dar ce facem noi cu asta? Trebuie să supraviețuiesc în mai multe zile. S-a întors Dolores. Ce ne-ai adus, mă, că te bat? Doar o supă? Da. Doar o supă și o apă? Merge și aia. Nu ești îmbolnăvită, n-are nimic. Bravo, Dolores. Vezi și puș. Nu vezi acolo. A fost ideea mea. Știam că ne va ajuta cândva, dar... Aveți și carte. Ca să citim, ca să nu nebunim. Cine-i la ușă? Vreau să văd. Să vedem dacă ne fură sau ne dă. De 10. Ne-a furat apă. Da. Sau nu? Nu ne-a furat apă. Mi s-a părut. Nu. Deci, n-am deschis. Sau nu știu ce-am făcut.
Că îmi zice the end. Glumești. Ah, scuze. Glumești. Ce s-a întâmplat? Ați murit? Good job. Ce good job? Ce s-a întâmplat? Cam atât și cu video de azi. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!